Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out. I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did now. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard, yeah, it can be hard when you grow up. People fill you with doubt, you start thinking about what you're gonna do now. But we only got one chance and got one life to live, and it's do or die, gotta make it count. So lose your worries, let your problems go on until my whole body burns out. I ain't never gonna slow down. I ain't never gonna slow down. I ain't never gonna slow down. I don't wanna waste time, I don't wanna waste time, I don't wanna waste time on fake friends. I just wanna get high, I just wanna get high, I just wanna get higher. Sometimes people will try to. Salutare dragilor și bine ați revenit la un nou clip aici la Ana pe canal. Astăzi sunt în halat, încep clipul în halat. Pentru că, pentru astăzi m-am gândit să filmez un clip de genul pregătiți-vă cu mine. Vreau să creăm așa un machiaj de primăvară, o ținută de primăvară sau chiar două, de ce nu? Mă gândeam eu să fac o ținută cu ceea ce am eu în garderobă. Ceva care se potrivească cu primăvara, o ținută elegantă, o ținută sport, dacă să văd ce găsesc, dar în principiu o să mă axez pe partea asta de make-up, păr, eu știu, poate adăugăm și accesorii. M-am gândit că nu am mai făcut de mult un clip de genul ăsta de beauty, ceea ce ține de beauty. Așa că, da, mie îmi place, încă sunt pasionată de partea asta de beauty, dar în ultima vreme am cam luat-o cu vlogurile, cu vloguri de curățenie, organizare, decor și mi-a lipsit așa un pic și partea asta, pentru că știu că sunt persoane dintre voi care sunt interesate și de partea asta din viața mea, ca să zic așa, ce produse folosesc, dacă am ceva recomandări pentru voi, așa că da, asta vom face astăzi. Cel mai probabil înainte am inserat cadrele pe care am reușit să le filmez când m-am vopsit, pentru că dacă vedeți, părul meu acum este așa un pic spre morcov, e ginger, culoarea asta așa morcovie, dacă aș putea să zic așa. Mi-am dorit foarte mult să-l deschid înapoi, să ajung la culoarea asta. Aș vrea și mai mult să-l deschid. O să văd ce o să mai reușesc. Deocamdată m-am vopsit recent, așa că da, o să-l mai las în pace să mai respire. Așa că hai să nu mă mai lungesc cu vorba și să ne apucăm la treabă. Mi-am mutat măsuța de machiaj în dreptul geamului ca să am lumină naturală cât cuprinde. Și zic să mă apuc de make-up. O să folosesc... hai să încep cu începutul. O să-mi aplic tonerul ăsta de la Lacura, care l-am luat din Aldi. Apoi o să-mi aplic crema asta de la Nivea, ca și bază, dacă aș putea să zic așa. O să folosesc fondul ăsta de ten de la Rimmel London și cam asta o să folosesc în primă fază. Apoi vedem pe urmă ce mai aleg de pe aici. Și da, abia aștept să ajung la partea interesantă de make-up. Când alegem culorile, culoarea rujului, acolo mi se pare cel mai interesant și cel mai frumos. Așa că gata, hai să mă apuc de treabă. O să dau un pic pe repede înainte partea asta de început, cât aplic fondul de ten și toate nebuniile astea, pentru că da, nu are sens să vă plictisesc cu minute întregi în clipul ăsta. Așa că da, hai să dăm pe repede înainte și să ajungem la Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Listen to me as I slow it down.
terminat cu fondul de ten. Nu mai am niciun corector momentan, așa că nu o să folosesc corector, clar. Dar oricum vreau să fie un machiaj destul de simplu, nu prea încărcat, așa că da, doar am aplicat o dată fondul de ten, nu am aplicat 2 straturi. Este o acoperire medie, oricum eu am ceva probleme cu tenul momentan, sper să se ducă, dar da. Cam așa arată fața după ce am aplicat fondul de ten. M-am gândit să folosesc pudra asta de la Shein, pentru că îmi place tare, tare mult. Și a venit și Patrick în vizită. Și ca și bronzer o să folosesc mă machez, mami, îmi fac un make-up. O să folosesc bronzerul ăsta și o să folosesc de asemenea blushul de la Essence și iluminatorul de la Essence pe care le-am primit în calendarul Advent. Așa că mă apuc de treabă și cu aceste 4 produse și revenim cu sprâncenele cel mai probabil. Așa că hai să terminăm cu fața și ne apucăm de restul. To be alone. All I wanted was to be alone. Still yours if you want. You're right, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Slow it down. Still yours if you want. What makes it worth Voi folosi creionul ăsta de la Wet n Wild. Sper că vă arăt bine. Care este în nuanța medium brown. Este un creion retractabil și are și o parte din asta de pieptănat. Și da, peste asta am rezolvat-o și cu sprâncenele. Nu prea mi-au ieșit, dar hai să le lăsăm așa. Sunt și cam nepensate, așa că da, trecem peste partea asta cu sprâncenele. Așa că da, ca și paletă, pentru că mă voi apuca de culoarea ochilor, ca și paletă m-am gândit să o folosesc pe asta de la Heart Revolution cu cățelușii, pe care nu am folosit-o, cred că niciodată. Dacă mă uit eu bine, nu am folosit-o niciodată și am câteva nuanțe tare drăguțe. Mă gândesc să fac ceva cu rozurile astea. Sunt aici câteva culori tare drăguțe. Una se numește Click, una se numește Club, una este Dance Floor și cealaltă este Pouty. O să văd ce combinație o să reușesc să fac. Așa că, da, mă apuc... Hapciup, am înțeles, sănătos. Așa că o să mă apuc de machiajul ochilor. Ok, am aplicat 2 nuanțe până acum. Am aplicat prima dată nuanța asta ca și bază, iar spre colțul exterior am aplicat asta de aici, care este puțin mai închisă și este si de fată.
Iar acum, spre colțul intern al ochiului, o să adaug nuanța asta de aici deschisă. Să vedem ce o să iasă. Momentan îmi place așa cum arată. Nu știu cât de bine se vede pe cameră. S-ar putea să se vadă un pic ciudățel. În realitate se vede mult mai ok. Așa că hai să continui cu machiajul și vedem ce iese. Trebuie să recunosc că m-a cam luat valul și de la ceva simplu am ajuns la ceva mai... Patrick se pare că nu vrea să mă lase deloc să termin clipul. Da, am ajuns la ceva mai complex. Am adăugat pe mijloc nuanța asta de aici, care duce un pic spre mov, iar în colțul intern am adăugat nuanța asta de aici, care e tare frumoasă. Cam așa arată. Și cam așa arată la ochi. Am aplicat o cantitate destul de micuță. Sper să se vadă bine pe cameră. Eu nu-mi dau seama deocamdată în display. Dar, da, îmi place ce a ieșit. Așa că, în continuare, o să-mi aplic rimelul. Cred că cel mai probabil o să-l aplic pe ăsta de la Essence, Lash Princess. Și apoi o să alegem rujul. Sunt un pic în dilemă cu rujul, dar o să vedem. O să vedem până la urmă pe care îl aleg. Așa că îmi fac repede genele, o să le ondulez și apoi alegem rujul, aplicăm și rujul și cam aia e cu make-up-ul. O să mă ocup puțin de păr și apoi ne ocupăm de ținută. Ok, am terminat și cu rimelul, îmi place foarte mult cum a ieșit machiajul, abia aștept să fac niște poze și să-mi aranjez și părul. Și dacă m-ar lăsa și Patrick să termin clipul, ar fi excelent. Nu-i așa, Patrick? O las și pe mami să termine clipul. Spune și tu ceva, spune bună. Bună. Ce faceți? Ce faceți? Zi, scrieți în comentarii. Se combină. Scrieți în comentarii. Iude. Ia uite. Dubla 3, cadru 7. Nu mă las Patrick deloc. M-am gândit pentru că partea de sus este destul de intensă. Da, clipul ăsta o să fie foarte interesant. Mai ales de când a venit Patrick. Partea de sus, cum ziceam, a ochilor este destul de intensă, așa că pentru partea de jos am lip shot-ul ăsta de la Sleek în nuanța asta nude. Este un gloss, așa că zic eu că ăsta o să se potrivească cel mai bine. Așa că o să-l aplic și cam aia e cu make-up-ul. Apoi o să mergem să ne facem părul. Părul? Vrei să-ți fac și ție părul? Vrei să spun o fundiță? Fundiță? Vrei? Yes. Sigur? Sigur? Sigur vrei tu fundiță? Fundiță? Dar tu ești fetiță? Sau ești băiețel? Ce ești tu? Ce ești tu, mami? Da, îmi place foarte mult cum se așează make-up-ul cu lip gloss-ul ăsta. Da, cam ăsta mi-e make-up-ul, așa că hai să ne apucăm și de păr și apoi să alegem ținuta și să vedem rezultatul final. Așa. Ei bine, am reușit să-mi creez ținuta de primăvară în care eu mă simt bine. Este o ținută elegantă cu care eu m-aș duce oarecum la o terasă, eu știu, la o petrecere, o zi de naștere, ceva de genul ăsta. Da, așa că hai să vă prezint înainte de toate, înainte să vă arăt ținuta din cap până în picioare, o să vă prezint accesoriile pe care eu le-am adăugat
și apoi vă arăt și ținuta din cap până în picioare. O să vă explic că mă bâlbâi și ce aș fi vrut să schimb la ținuta asta, dar nu dețin momentan accesoriile pe care le aveam eu nevoie. Dar da, hai să vorbim despre asta mai târziu și să vă prezint accesoriile pe care le-am adăugat. Ca și cercei, am adăugat cercelușii ăștia care sunt așa în formă de floricică. În principiu îmi place perioada asta de primăvară-vară să port accesorii cu motive florale, eu știu, fluturași, gândăcei, tot felul de chestii de genul ăsta. Așa că da, mi-am adăugat cercelușii ăștia care îmi plac foarte mult, îi am de foarte mulți ani. Nu știu ce am de mă bâlbâi, sunt emoționată. Îi am de foarte mulți ani și da, încă îi port cu mare drag. Nici nu mai știu de câți ani am, dar da. La păr am ales să-mi fac ceva lejer, pentru că eu am părul scurt. Aș avea câteva variante, să-l pun, să-l țin și prins, să-l las pe spate, dar prefer să-l las pe spate. Eventual, cum l-am prins și acum, îl prind într-o parte, partea cealaltă rămâne așa. I-am dat puțin volum și cam aia e cât de cât aranjat. Mi se pare că mi aranjează fața destul de ok. Ca inele, niciodată nu-mi schimb inelele, foarte rar, așa că am vergheta, inelul de logodnă și inelele mele de tot timpul. Mi-am adăugat în schimb brățărica asta, care imită oarecum Pandora, dar trebuie să pună focus. Cam așa arată. Eu am luat-o din Tesco cu foarte puțini bani, dar îmi place, e primăvăratică, are nuanțele astea de roz cu ceva floricele și îmi place tare mult. Iarăși ca și accesorii, mi-am adăugat broșele astea, cred că le-ați mai văzut la mine în clipuri. Eu le-am achiziționat de pe Amazon, am avut 4, am rămas doar cu 3 și sunt așa, am o buburuză, o libelulă și ceva, o albină, cred că e asta. Și le-am adăugat, îmi place tare mult să le adaug la majoritatea ținutelor. A ieșit și soarele, mulțumim soare că ai venit în viața noastră și ne strici lumina, dar nu mai contează, bine că avem soare. Și da, haideți să mă vedeți și de întregul ca să vă dați seama și ce am făcut cu ținuta practic. Și da, ok, cam așa mă prezint. Deci pentru ținuta am optat pentru o cămașă, consider că, virgulă, cămașile nu se demodează niciodată, indiferent de cum arată ele. Poate să fie și o cămașă simplă, poate să fie o cămașă cu mânecă lungă, poate să fie o cămașă cu mânecă scurtă, cum este și asta, cu dantelă, fără dantelă, colorată, necolorată. Dar da, eu dețin cămașa asta cu rozul ăsta foarte drăguț așa, care mi se pare că reprezintă destul de bine primăvara și da, îmi place tare mult. Este o cămașă pe care, dacă mă urmăriți de ceva timp, cel mai probabil ați văzut-o într-un haul de pe Shein. Am comandat-o de pe Shein, așadar nu am apucat să o port de foarte multe ori, dar este o cămașă în care eu mă simt bine, îmi place cum arată. Un lucru pe care l-aș schimba ar fi bretelele astea, deși am încercat să le asortez oarecum să fie roz, dar mi-ar plăcea să nu se vadă. Dar deocamdată nu dețin acele bretele transparente, deși nici acelea nu îmi plac foarte mult. Dar da, nici fără lenjeria intimă de pe dedesubt nu pot. Dar da, aș fi renunțat la bretelele astea roz oarecum, dar momentan nu am avut altă variantă. Iar în partea de jos, stați să mut cadrul un pic mai jos. În partea de jos am fusta asta neagră plisată. Consider că negru poate fi purtat în orice sezon, dacă mă întrebați pe mine. Atâta timp cât jonglați așa cu restul ținutei, cu restul culorilor, consider că negrul se potrivește în orice sezon. Este unul în culoare și da, se potrivește, după cum ziceam. Mi se pare elegantă, fusta asta plisată v-am mai arătat-o. Și da, am accesorizat-o aici cu o curea pe care la fel, dacă aș fi avut altă variantă, mi-aș fi dorit o curea ceva mai lată, care să evidențieze mult mai bine talia, pentru că, da, asta nu prea se potrivește, nu este o curea care duce spre elegant.
Dar asta este ceea ce dețin momentan. O să încerc să mai achiziționez și ceva curele, pentru că stau cam prost la capitolul ăsta. Și da, mi-aș fi dorit o curea mai lată, după cum ziceam, nu neapărat neagră, aș fi jonglat și cu alte culori. Dar da, deocamdată asta am avut, am vrut să îmi evidențiez un pic talia, cam așa am scos-o puțin așa în afară, cam așa e și la spate. Și da, cam asta e cu ținuta. O să dau cadrul și mai jos să vedeți ce am în picioare, pentru că e cam greu, mă filmez singură și e cam greu să iau cadrele, să-mi ia cineva cadrul de sus în jos, așa că o să le luăm pe rând. Hai să mut cadrul mai jos. Pentru încălțări am optat pentru sandăluțele astea roșii. Eu nu sunt adepta a sorteurilor neapărat. Dacă aș fi avut sandale galbene, le-aș fi pus fără nicio problemă. Îmi plac tare, tare mult. Au un toculeț destul de confortabil, cât să te simți foarte bine, să mergi foarte bine pe ele. Și da, cam așa este și lungimea rochiei. Este un pic sub genunchi, rochiei, fustei. Și da, îmi place tare, tare mult. Și ca să fie tot setul complet, o să accesorizez cu această gentuță destul de mică, care este și ea într-o nuanță de roz așa. Pe asta am achiziționat-o din Primark, dacă mi-aduc eu bine aminte, și cred că are și eticheta pe aici. Da, este din Primark, îmi place tare, tare mult. Este o poșetă destul de încăpătoare, dacă mergi la o petrecere, la o seară în oraș, la un suc, îți încape aici telefonul, eu știu, un ruj, un pachet de șervețele sau, mă rog, strictul necesar de care ai nevoie, așa că da, mi se pare că se potrivește destul de bine la ținuta asta. Și da, cam asta e, cam așa mă prezint, cam așa mă simt eu bine într-o ținută de primăvară. Nu știu, sunt tare curioasă să-mi lăsați și voi în comentarii cum vă place vouă să vă îmbrăcați. Sunteți adepții ținutelor mai elegante, mai casual, mai sport? Lăsați-mi acolo în comentarii să aflu și eu ce stil de îmbrăcăminte aveți voi. Sper tare, tare mult că v-a plăcut clipul de astăzi, că v-ați primit așa puțină inspirație, că v-a plăcut ținuta pe care v-am prezentat-o astăzi, așa că da, nu uitați să-mi lăsați și asta în comentarii dacă vă place și tipul ăsta de clip pe canalul meu, pentru că mă gândesc să fac așa câte o ținută pentru fiecare anotimp, pentru fiecare sezon, să fac un clip de genul ăsta, eu știu, cu un make-up, cu ținută completă, așa că da, lăsați-mi în comentarii dacă v-ar plăcea să vedeți în viitor și astfel de clipuri pe canalul meu. Și tot mă bâlbâi, că da, nu trec emoțiile, dar asta e. Bun, dragilor, vă mulțumesc tare, tare mult dacă ați stat cu mine până la final. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă vă place ce găsiți aici. Nu uitați să dați un like acestui clip și noi ne revedem în următorul clip. Vă pupăcesc! Mua! Pa, pa! Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out. I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did now.